Георгий Чубану, Дмитро Вада, Авокатовый, Роман Аронов, Интерпрету Илья Савченко, Шудика Нашагенску, Бригадимец, прокурор, секция кондучери урмарии пенальной органной централи Алимаищи, Сергей Чубамала, прокуратуре генерал Георгий Чубану, привин принудире масури превентиве аресту Ладомичелю, пентру перевода 90 зелен, привин заим пулпацилор. Григорчук Павел Павел, născut la 30.1989, originar din orașul Cahul și domiciliar Municipiul strada Titulescu 53/3, apartament 49, cetățean al Republicii Moldova, neantrenat în câmpul muncii, spus militar, celibatar, fără persoane la întreținere, studii superioare incomplete, fără antecedenți penale, învinuit de săvârșirea infracțiunii prevăzute de articolul 184 alineatul 1 liter B, C 26/42 alineatul 2 4. 285 alineatul 1 codul penal. Amerver Mihail Mihail, născut la 10 septembrie 1986, originar orașul Bălți și domiciliat în municipiul Chișinău, strada Ginta Latină 15/2, apartamentul 62, cetățean Republicii Moldova, neantrenat în câmpul muncii, spus militar, căsătorit, fără persoane la întreținere, studii superioare, incomplete, fără Cilindri TRBC 26/42-4, 265-1, 290-1, 326-1, 326-1, codul penal, în conformitate cu prevederile articolului 186-5 și alineatul 8, 196, cod procedură penală, instanța de judecată dispune, se admite parțial de mers procurorului în secție conducerii urmăririi penale în organ central. Și serviciul Vamal a Procuraturii Generale Gheorghe Ciobanu. Se prelungește inculpatul Grigorciu Pavel Pavel, născut la 30.1989, durata ținerii sub arest la domiciliu pe un termen de 30 zile, începând cu 15 mai 2015, ora 12.20 minute, până la 14 iunie 2015, ora 12.20 minute. Se prelungește inculpatului Amenberg Mihail Mihail, născut la 10 septembrie 1986, durata ținerii sub arest la domiciliu pe un termen de 30 zile, începând cu 15 mai 2015, ora 15.10 minute, până la 14 iunie 2015, ora 15.40 minute. Încheiere se execută imediat, însă poate fi atacat cu recurs la Curtea de Apel Chișinău, în termen de 3 zile, prin intermediul jucătoriei Centrul Muncii Chișinău. Președintele ședinței, jucătorul semnătura, se emite încheierea 15 mai 2015, Jucătorie Centru Muncii Chișinău, având componență, președinte ședință, jucător Svetlana Vâșcu, grifier Svetlana Stoc, parcar procuror Zirde Ciobanu, Dumitru Obadă, avocat Roman Aronov, Ivan Dorin Lișman, interpretul Lilia Savchenko, judecând ședință public preliminară, cauza penală prin nevinuirea inculpaților. Grigorciuc Pavel Pavel, născut la 30.1989, originar din orașul Cahul și domiciliar Muncii Chișinău, strada Titulescu 53/3, apartamentul 49, cetățean Republicii Moldova, neantrenat în câmpul muncii, spus militar, celibatar, fără persoane la întreținere, studii superioare incomplete, fără antecedenți penale, învinuit de săvârșirea infracțiunii prevăzute de articolul 184 alineatul 1 B 26/42 alineatul 2 4 285 alineatul 1 codul penal. Amerberg Mihail Mihail, născut la 10 septembrie 1986, originar Bălți și domiciliar Chișinău, strada Ginta Latină 15/2, apartamentul 62, cetățean Republicii Moldova, neantrenat în câmpul muncii, spus militar, căsătorit, fără persoane la întreținere, studii superioare, incomplete, fără antecedenți penale, învinuit de săvârșirea infracțiunii prevăzute de articolul 184 alineatul 1 B 26/42 alineatul 2 4 285 alineatul 1 290 alineatul 1 326 alineatul 1 codul penal. Căcenco Boris Mihail, născut la 24 octombrie 1988, originar și domiciliat Municipiul Chișinău, strada 31 august 1989, apartamentul 16, cetățean Republicii Moldova, angajat al magazinului Almanol, manager, spus militar, celibatar, fără persoane la întreținere, studii superioare, anterior nejudicat, vinuit de sfârșirea infracțiunii prevăzute de articolul 26/42-185-1 codul penal. Viede Olesia Vyacheslav, născută la 1 septembrie 1980, originară și domiciliată Municipiul Chișinău, strada Sfânta Vinerii 63, cetățeanca Republicii Moldova, neantrenată în câmpul muncii, divorțată, doi copii la întreținere, studii medii speciale, anterior nejudicată, în comiterea infracțiunii prevăzute de articolul 326
alineat 1 prim cod penal, în conformitate cu articolul 40, 41, 42 cod procedură penală, instanța de judecată dispune, se declină competența în favoarea judecătoriei Ciocana, Chișinău și Strămută, examinarea cauzei penale de învinuire a lui Grigorciuc Pavel Pavel, desfășurarea infracțiunii prevăzute de articolele 184 alineat 1, litera 2, C, 26, 42 alineat 2, 4, 285 alineat 1 codul penal, Amer Berg Mihail Mihail, desfășurarea infracțiunii prevăzute de articolul 184 alineat 1, litera 2, C, 26, 42 alineat 2, 4, 285 alineat 1, 290 alineat 1, 326 alineat 1 codul penal, Ткаченко Борис Михаил, десфășurarea infracțiunii prevăzute de articolul 26, 42 alineat 5, 285 alineat 1 din codul penal, și Vedea Uleza Vyacheslav, desfășurarea infracțiunii prevăzute de articolul 326 alineat 1 prim și în codul penal, instanța de judecat competent. Încheierea este definitivă. Președinte, ședință, jucător, semnătură, ședință, declarație. А можете, можете пояснить, почему на 30 суток введен домашний арест? Ну, пояснить ваше решение. Почему я так приняла решение? Потому что поскольку я не рассматриваю дело по существу, в отношении я определила, передаду дело на Чекана, тот судья, который будет рассматривать дело, тот и выскажется в основном. А если вы не передали компетентное рассмотрение дела? Почему, почему вы сейчас это решение вынесли в данный момент? Если вы применили компетенцию Чеканской. То есть я по домашнему лесу на сегодняшний день? Да, Миша, все. Смотрите, где-то 14 районов. То есть вы не можете пояснить? Так у тебя применяют, честненько. Да. Сейчас нам дадут, значит, постановление о том, что нам продлили домашний арест. Примица на румына, так есть. Оно лимбо дистат, лимбо мудовиня. Святая конституция. Думно, ищет дворов Демберов. Ну, мы им не так же. Вы судьи народа. Они приватизировали это здание. Поэтому не надо так, в таком доме общаться. Сенатская. Thank you.